Ziceți toată lumea. Astăzi ne jucăm Minecraft, dar facem o hartă random, chiar cu. Dar vom avea și un ajutor. Ajutorul nu pot să vă zic cine este. Dar nu este un om sau un YouTuber. Ajutorul o să-l vedeți un pic mai la sfârșit videoclipului, da. Sau chiar acum câteva minute. Doar stați un pic să vi-l arăt. Și m-am decis, poate vi-l arăt mai pe la sfârșit. Dar nu vreau acum să mă lungesc turenul ăsta și de videoclip. Hai să vedeți ajutorul. Este Steve. Efectiv, Steve s-a transformat prin greșeală într-un câine. Dă un witch, a dat prin greșeală o poțiune în el. Witch-ul lucra la o poțiune și a venit Steve în căutare cu Alex. Și Alex, cum a venit, îmi pare rău, a murit. Și Steve a devenit un câine în cauza poțiunii. Și acum trebuie să-l ajutăm pe Steve să redevină înapoi Steve. Cum a venit? Hai Steve, stați un pic, că n-am cum să le iau. Deci efectiv n-am cum să le iau. Deci efectiv dacă îi dau un câine, poate pot să le iau tu amul. Stați un pic să mă dau pe creativ să iau un ham. Am luat un steak. Hai să mergem un steak. Și hai să-l luăm. What the fuck? What? Păi merge să luăm. Păi trebuie să luăm. Bă, cât de atât s-a enervat Steve pe mine. Stați un pic. Tu trebuie să mă dau pe creativ să iau niște oase să-l îmbânzesc. N-am cu... Da, știu, sună ciudat. Da, știu că arată ciudat să l-am pe Steve, câinele meu, dar n-am cumva să-l fac să meargă cu mine, să-l salvăm efectiv. Nu. Stai, și acum mă gândesc că trebuie să am multă grijă să nu moară. Și vedeți dacă e, da. Nu zi. Deci n-am murit, dar eu, stai. Ce am asta pe dată, nu știu. Uitați aici un câine roman și... Hai Steve, what the fuck. Bă! Hai să ne luăm noi mâncărică aici. Bă! Bate-l! Moa! Ce forță are Steve! Hai să mergem. Deci, în primul rând, să ne craftăm aici. Ca Steve, nu cred că nu poate să vină tu noi. În crafting, aici niște bețe. Întâi, o sabie, să fim un pic mai puternici un pic. Hai să spargem aici. Așa, hai să spargem. Deci, Steve, eu îți dau drumul, dar tu trebuie să alegi portul ăla. Așa, Steve aici. Uite și alea arătăm. Uite, ne-a adus mâncărică, așa. Hai, te bine, ce s-a auzit, da, doamne, cineva, îmi pare rău. S-a auzit asta, am sărit. Deci mă întreb dacă Steve, dacă aș lua poțiunea de la Witch, stați un pic să-l găsim. Deci trebuie să te fix în ocean, undeva, lângă ocean. Deci, pot, Steve! Bă, stai, înseamnă Steve s-a spawnat fix unde eram noi. Tot acolo l-am găsit. Bă, deci nu știu ce să mai mă fac. Am murit Steve și... Steve? What the man? Stai. Mă, cât de e Alex. Transformat în câine. Steve
Ce faci aici? Ce? Bă! Bine. Du-te de aici. Așa. Stai.